Bun copii, iar acum urmează partea cea mai interesantă a acestui an școlar și anume încheierea medilor și cine se clasifică în topul celor 3 premiați. Oh my god! Nu vreau să mă laud, dar eu sunt prima. Cătălina, mamă, nu vreau să te dezamăgesc, dar și Maria este pe același loc cu tine. Da, doamna, și numele ei este Pișcot, Cătălina, și al meu este Piure Maria. Și Piureu este înainte de Pișcot, teoretic alfabetică. Vine P-I-U și P-I-ș. Deci P-I-U este înainte de P-I-ș. Da, aici Maria are dreptate. Teoretic alfabetic, Piureul este înainte de Pișcot. Deci Maria va fi strigată prima, dar după aceea tu, dar oricum luați coroniță de urzici amândouă, că sunteți pe primul loc amândouă. Felicitări! Dar nu-mi convine, eu vreau să fiu prima. Și tu ce tot zâmbești așa? Doamna, doamna, doamna! Da, Ina, zi, ce este? Mi-am mai calculat o dată media și mi-a dat la fel ca Maria și Cătălina, deci sunt pe primul loc și o să fiu strigată prima, fiindcă numele meu este Malefica Alina și a meu e cu M și a lor e cu P. Opa, îmi place asta, concurență. No, păi, îmi pare rău, fetelor, dar Malefica Alina va lua din spate, așa că ea este pe primul loc. Bravo, primești coroană cu urzici și cu păpădii.